Bine ați venit la primul meu videoclip de genul My Weight Loss Journey, sau mai bine zis drumul pe care îl parcurg eu pentru a pierde în greutate. Zic în engleză pentru că mi este mai ușor, nu știu, mi se pare că este mai scurt titlul și are mai multă logică. Cam așa arăt eu la momentul actual, știu. Și eu mi-am zis exact același lucru pe care ți-l spui și tu acum privind aceste imagini sau aceste videoclipuri. Sincer, viața e prea scurtă ca să trăiești într-un corp care arată așa și care este nesănătos. După cum puteți vedea, majoritatea excesului de grăsime la mine este pe mâini, pe burtă, pe spate, pe pulpe, la fund, de fapt cam peste tot. Este inestetic și desigur am și foarte multe vergeturi. Vă povestesc imediat mai multe și despre acest lucru. Exces pe care mi-l doresc foarte, foarte mult să îl elimin. Îmi doresc foarte mult să fiu o fată normală, să arăt normal, să mă simt bine în corpul meu. Știu că este puțin clișeic, însă m-am luptat cam toată viața cu greutate. Mereu am fost plinuță, chiar și atunci când arătam cât de cât normal, însă tot timpul mă comparam cu alte fete, cu altfel de corpuri, care arătau mai bine ca mine. Niciodată nu m-am considerat o fată care arată bine, ci doar acum când am ajuns la 90-92 de kilograme. Mă uit în urmă și îmi dau seama că la 1,62, cât aveam eu atunci și cât am și acum, cum arătam, cred că aveam între 50 și 58 de kilograme, chiar arătam perfect normal. Problema mea este că n-am știut niciodată să mă apreciez, niciodată nu mi-a plăcut forma corpului meu și lucrul acesta este un lucru foarte important, să știi să te apreciezi așa cum ești. Întotdeauna forma corpului fetelor pe care eu le vedeam arăta mult mai bine ca a mea, îmi doream să fiu ca ele. Plus, mereu eram intimidată de greutatea mea. Atât de mine cât și de ceilalți din jurul meu. Eram intimidată. Mereu oamenii din jurul meu îmi spuneau că sunt grasă, că arăt ca o bombă, că sunt balenă și culmea e că eu arătam chiar foarte bine. O să inserez și poze ca să vedeți cum arătam și atunci. Am foarte multe emoții filmând acest videoclip. Soțul meu mi-a zis că nu prea e cazul ca să fac așa ceva, însă eu am simțit în sinea mea dorința asta puternică ca să fac ceva în legătură cu greutatea mea și că dacă aș face public această chestie mi-ar fi mult mai ușor și, nu știu, aș avea o motivație mult mai puternică ca să fac ceva, să schimb felul cum arăt. Spuneam că am să inserez poze și videoclipuri ca să vedeți cum arătam înainte și ca să-mi rămână totodată și mie amintire. Cum am spus și mai devreme, mereu am avut fluctuații de greutate. Mereu am avut probleme cu digestia, cu hormonii, care, bineînțeles, și eu au contribuit la luarea în greutate. Dar acum m-am săturat. Deci m-am săturat până peste cap de acest lucru, m-am săturat să mă simt judecată, m-am săturat să nu mă simt bine în pielea mea și vreau să pun punct. Ca să vă spun așa un pic despre istoricul meu, eu am încercat foarte multe diete, am încercat să fac sport, am încercat să mănânc mai sănătos, am încercat să-mi porționez mâncarea, să-mi număr caloriile. Și e adevărat, mi-a mers pe moment, mi-a mers pentru o perioadă scurtă, dar după aceea, revenind la stilul pe care îl aveam inițial, am pus ori înapoi, ori am pus dublu, triplu. Ideea e că niciodată n-am reușit să mă țin. Mereu a ținut un timp, apoi m-am lăsat. Și culmea era că dădeam vina pe cei din jurul meu, niciodată nu dădeam vina pe mine. Spuneam că ei sunt de vină pentru că nu mă susțin și pentru că nu mă încurajează. Și spuneam că din cauza asta nu pot eu să merg mai departe. Dar e foarte important ca în momentele când vrei să slăbești sau să faci ceva, să ai susținere, să ai pe cineva care te încurajează să mergi mai departe. Dar niciodată nu trebuie să depinzi de ei și mai ales să depinzi de ei ca să faci ceva pentru tine. Sincer, nu m-am gândit niciodată că o să fac publică chestia asta și nu m-am gândit niciodată că o să mă expun în fața unui public atât de mare, pe o platformă de socializare foarte mare. Și asta pentru că este un subiect foarte sensibil atât pentru mine cât și pentru persoanele care mă cunosc, cât și pentru persoanele care probabil se află în aceeași situație. Ele știu mai bine exact ce simt eu acum. Și totodată nu e ok din cauza că știu în ce societate trăim și cam cum gândesc oamenii, cam ce mentalitate au. Deja am foarte multe emoții și deja mă gândesc cu greu la ce comentarii o să primesc și cât de critic ce o să fie oamenii care vor privi acest videoclip. Sunt sigură că sunt foarte mulți oameni care mă vor arăta cu degetul, însă eu sunt puternică și vreau să merg mai departe. Vreau să le arăt acelor oameni că, indiferent cât de mult m-ar trage ei în jos, eu pot să continui.
Îmi doresc foarte mult să merg înainte cu această experiență pe care tocmai am început-o și să arăt oamenilor că se poate și odată cu experiența mea să inspir și pe alții. Asta îmi doresc foarte mult. Eu sunt aici ca să-ți spun că nu ești singura persoană care face lucrul acesta și să te încurajez și să spun că poți să o faci. Eu sunt alături de tine. Sper că odată făcut public acest lucru să vă inspir, după cum am zis și mai devreme, și să mă motivez și pe mine să fac ceva în privința aceasta și să mă motivez să merg mai departe. Și acum întrebarea întrebătoare. De ce vreau să slăbesc? Am să vă înșir aici motivele pentru care eu vreau să slăbesc. Primul motiv ar fi că tot timpul am avut fluctuații de greutate și vreau să schimb acest lucru pentru că nu este bine în primul rând pentru sănătatea mea. Sincer, vreau să fiu în stare să alerg fără să gâfâi prea mult sau să simt că nu pot să mai respir ca lumea, să simt durere în piept sau durere în dreapta, în stânga. Vreau totodată să pot să stau în pat liniștit atunci când mă uit la un film și să stau în orice poziție, să simt că respir normal. Eu tot timpul când stau în pat acum și mă uit la un film, simt că îmi vine tot timpul să râgâi, că am aer în gât pe care nu pot să-l dau afară și sunt sigură că aceasta se dăunează de la greutate. Nu cred că este din alt motiv. Simt tot timpul că trebuie să înghit, simt tot timpul că nu pot să respir normal. La fel și când dorm, tot timpul sforăi. Deci, nu știu, înainte nu sforăiam deloc, înainte dormeam normal, eram liniștită, dar de când m-am îngrășat foarte mult, eu sforăi. Și sunt sigură că greutatea este principala cauză pentru care nu pot să fac anumite lucruri. Dacă eu înainte alergam fără probleme, acum, ei bine, am destul de multe dificultăți la chestia asta. Dacă eu înainte puteam să fac gimnastică și puteam să fac aproape orice exercițiu, acum nu mai pot să fac acest lucru. Foarte multe lucruri s-au schimbat de când am luat în greutate. Și da, dacă tu ai foarte multe kilograme în plus față de cum ar trebui normal, chiar și lucrurile de bază îți va fi imposibil sau greu ca să le faci. Tot la capitolul acesta intră și dorința mea de a face poze de-a întregul, pentru că majoritatea pozelor pe care eu le fac sunt de portret sau, nu știu, de la burtă în sus. Vreau să nu mă mai simt rușinată atunci când fac o poză, vreau să mă simt în largul meu și să mă bucur atunci când văd o poză cu mine pe de-a întregul. Totodată aș vrea să fiu genul de fată care pune preț pe felul în care arată, care merge la sală, care aleargă, care face exerciții fizice și așa mai departe. Genul de fată care să inspire și pe alții și care să fie sănătoasă, să promoveze un stil de viață sănătos. Al doilea motiv este cel estetic, bineînțeles. Aș minți dacă aș spune că sunt mulțumită de felul în care arăt. Sincer, nu cumpăr foarte des haine, tocmai din cauza esteticului, și nu mă simt mândră de acest lucru. Probabil aș face mai des dacă aș arăta mai bine, pentru că mi este sincer rușine de felul în care arăt și atunci când îmi cumpăr haine și văd că hainele nu stau într-un fel prea ok pe mine sau măcar normal, atunci îmi vine pur și simplu să plâng, să o iau la fugă și să nu o mai duc în niciun magazin niciodată. Mi-e rușine să mă uit la mine și să văd că mă duc din ce în ce mai jos cu măsurile la haine. Am eu o vorbă cu soțul meu, el tot timpul îmi spune că, uite, eu sunt la măsura M, adică la mediu sau la normal, și tu ești la măsura L, care înseamnă large. Deci nu este o măsură normală. Și de asta spun că mie mi-e foarte rușine atunci când mă duc la cumpărături și mă uit la mărimea L, văd că nu mai îmi vine și mă duc la mărimea XL, care înseamnă extra large. Da, de la mărimea 38 am început și eram la mărimea normală, din punctul meu de vedere și din punctul multora de vedere. Iar acum am ajuns la mărimea 44, uneori chiar 46. Am ajuns să-mi cumpăr haine care să-mi ascundă excesul de greutate, haine care au mărimi mai mari ca ale soțului meu, ceea ce înainte nu era așa ceva, nu exista așa ceva. Sincer, mă simt jenată să știu că în dulap la mine sunt numai pantaloni negri sau numai bluze care sunt largi, în general cele care nu sunt mulate, tocmai ca să evit lucrul acela groaznic sau forma pe care corpul meu a luat-o de când am ajuns la 90 de kilograme. Îmi doresc foarte mult ca să port haine care să nu-mi ascundă forma corpului, să fie normale. Al treilea motiv este pentru că îmi doresc foarte mult să mă uit în urmă și să știu că am realizat ceva în viața asta.
Aș vrea să fiu mândră de tinerețea mea și de modul în care arătam. Aș vrea să fiu acceptată de societate pentru ceea ce fac, pentru ceea ce sunt, dar și pentru felul în care arăt. Știu că întotdeauna vor fi persoane care ne vor critica, ne vor arăta cu degetul, însă important este să ajungem la țelurile pe care noi ni le propunem. Să ajungem să fim mulțumiți pentru ceea ce suntem. Care sunt planurile mele? Cum îmi propun să slăbesc? Vă spuneam că am încercat diete și că am eșuat, ori luând în greutate dublu, ori triplu, așa că m-am gândit că dietele nu sunt pentru mine. Deci clar, dietele vor fi excluse. Sincer, nici nu vreau să mai aud cuvântul dietă, nici în comentarii, nici de la oameni care ar vrea să-mi dea un sfat bun. Sincer, nu mi-am făcut un plan în minte, însă ce știu e că îmi doresc să fac ceea ce simt eu, fără niciun, plan pe care altcineva l-ar avea. Îmi doresc să-mi fac singură planul. Nu știu exact ce plan ar trebui să îmi fac, însă știu exact cu ceea ce trebuie să încep. Sincer, o să încep cu felul în care mănânc, cu ceea ce pun în gură, până la exercițiile fizice, până la mișcare. Cred că v-am mai zis că am mai început odată și chiar îmi mersese bine, tot așa, cu stilul meu propriu, cu felul meu de a mânca, cu felul meu de a face mișcare și chiar îmi mersese. Eram chiar foarte mândră de mine. Însă bineînțeles că nu m-am ținut, pentru că n-am avut nici susținere și nici voință și atunci am pierdut totul. Însă acum mă simt mult mai motivată și sper să mă ajute Dumnezeu să duc până la bun sfârșit acest lucru pe care l-am început. Am să iau totul pas cu pas și am să filmez ca să mă ajute să rămân motivată. Și totodată ca să vedeți și voi progresul, dar și procesul. Așa că dacă vă doriți să vedeți acest proces și să vedeți pașii pe care îi urmez, puteți să o faceți dacă vreți asta. Și acum hai să trecem la măsurători. O să încep frumos cu bustul. O să pun măsurătorile aici lângă mine ca să vedeți. Am să le pun ca să îmi rămână un before și after și să vedem în fiecare săptămână, lună sau mai multe luni ce progres am făcut. Apoi o să mergem la talie. O să pun tot așa aici lângă mine măsurătoarea ca să-mi rămână. Apoi o să trecem la posterior. O să mă măsor și la brațe și o să mă măsor și la pulpe. Cam acestea sunt măsurătorile mele. V-am zis, le pun aici ca să-mi rămână ca amintire și să știu de la ce am pornit. La fel m-am gândit să-mi calculez și indicele de masă corporală ca să vedem împreună cam la ce greutate trebuie să ajung și care ar fi greutatea ideală, plus câtă grăsime am în corp și cam la ce nivel sunt cu sănătatea. La fel o să vă iau cu mine și la cântar, o să ne cântărim împreună ca să vedeți exact greutatea pe care o am eu la momentul actual. Eu știu că ultima dată când m-am cântărit aveam 91 de kilograme, 91, ceva, nu mai știu exact. Însă acum e posibil să am ori mai mult, ori mai puțin. Vreau să vă spun că greutatea aceasta este cea mai mare greutate pe care am avut-o eu vreodată. Și sincer, de fiecare dată când mă urcam pe cântar îmi venea să plâng, chiar și acum, pentru că mă gândeam că niciodată nu o să mai ajung, pe la vreo 50 de kilograme. Dacă asta nu este motivație pentru mine, câte kilograme am, atunci nu știu ce e. O să vorbim acum despre scop, despre goals, cum se zice în engleză, care sunt țelurile mele pe care aș vrea să le ating odată cu începerea acestui proces de schimbare. Îmi doresc foarte mult să ajung la 60 de kilograme. Deci ăsta este țelul meu ideal. Ideal ar fi să am probabil mai puține, 57, 58 sau poate chiar mai puțin, însă îmi doresc inițial să ajung la 60 de kilograme. Deci am aproape 32 de kilograme de dat jos. Vreau să ajung la 60 de kilograme pentru că atâta cântăream în liceu și sincer mă simțeam foarte bine. Arătam și foarte bine. Bineînțeles, cu mici excepții că nu făceam sală și nu aveam forme peste tot. Și da, atunci eram și mărimea 38, după cât mi-aduc eu aminte. Nu mi-am propus un timp anume în care să slăbesc, pentru că nu-mi doresc să rămân cu exces de grăsime sau cu vergeturi sau cu genul acesta de lucruri care sunt inestetice. Și totodată nu vreau să îmi propun niște date irealiste ca să rămân apoi dezamăgită. După cum v-am zis, tot ce îmi doresc este să ajung la o greutate normală. Desigur că îmi doresc să dau kilogramele jos 1-2, de ce să vă mint. Însă, sincer, nu vreau să pun presiune pe mine și vreau să ajung la ținta pe care eu mi-am propus-o treptat. Pentru că v-am mai zis că am avut și în trecut experiențe, îmi propusesem să ajung la un anumit număr de kilograme și nu am ajuns și am rămas dezamăgită și probabil și din cauza asta m-am lăsat. Așa că nu-mi doresc să mai repet acest lucru.
De data asta mi-am propus ca să slăbesc în stilul meu. Dacă și tu vrei să slăbești în felul acesta sau pur și simplu dacă ai stilul tău de a slăbi, te rog să-mi lași un comentariu jos. Îmi doresc foarte mult să mă conectez cu persoanele care sunt în aceeași situație și să le spun că putem să facem asta împreună. Sincer, este foarte greu să pierzi în greutate. Cel puțin ăsta e punctul meu de vedere. Și cred că cu cât ai mai mult suport, cu atât îți va fi mai ușor. Așa că vă rog, nu ezitați să comentați mai jos. Mi-ar face foarte mare plăcere să ne cunoaștem. Aceasta este introducerea la My Weight Loss Journey sau călătoria pe care o parcurg eu ca să pierd în greutate. Am să încep cât de curând, am să postez al doilea videoclip în care o să vă vorbesc despre planul pe care eu o să mi-l fac, dar înainte de asta vreau să mă interesez foarte bine, să stau să caut și să-mi pun cap la cap informațiile pe care deja le știu de la școală, pentru că nu știu dacă știți, dar eu am terminat școala de asistent medical și în al 3-lea an cred că am făcut nutriție. Am foarte multe cursuri și vreau ca să caut informațiile de care eu am nevoie și să-mi pun cap la cap un plan. Sinceră să fiu, sunt foarte speriată. Nu știu exact ce o să mă aștepte, însă știu că o să am de parcurs un drum foarte lung și foarte greu, dar sper din suflet cu ajutorul vostru și cu ajutorul persoanelor care sunt în aceeași situație ca mine să reușim. Sper că mă simt mult mai bine că am avut acum curajul ca să spun ceea ce mă temeam să spun, pentru că eu cred că este altceva când faci publică o chestie de genul acesta. Cred că ești mult mai motivat și cred că totodată și mai optimist, așa că sunt sigură că vom face față acestui lucru. Mulțumesc foarte mult că v-ați uitat la acest videoclip. Abia aștept să ne vedem și data viitoare. Sper din suflet ca data viitoare sau peste 2 dăți să postez prima săptămână în care eu vă arăt cam ce am făcut și câteva din planurile pe care le am. V-am pupat!